Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem puțin despre ce este vorba, care este situația actuală și ce urmează în următoarele 2-3 zile din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Da. O să te rog să te gândești la situația ta în acest moment și să vedem ce trebuie să cunoști. Ok, în momentul de față văd o puternică legătură cu niște rude, cu o sumă de bani, cu ceva legat de o casă, ceva legat de o relație care este destul de stabilă. Uite, asul de bâte. Bun, văd aici o legătură cu un Capricorn, dar și cu o zodie de apă, Rac, Scorpion, Pești. Văd o nouă persoană care apare în viața ta sau care a apărut deja și care să știi că te atrage extraordinar de mult. Pe de altă parte, dacă nu te interesează dragostea sau dacă n-ai cunoscut pe nimeni, văd aici faptul că primești o veste bună din partea unei persoane care are o influență foarte mare asupra ta din punct de vedere emoțional. Este o persoană pacifistă, da? Acestui om îi place pacea, îi place liniștea, dar atenție puțin, pentru că este o persoană care fie are niște probleme de sănătate, fie este o persoană care cumva încearcă să te manipuleze din punct de vedere emoțional. Atenție la așa ceva. Da? Uite, în momentul de față te afli într-o perioadă în care ai foarte, foarte mari emoții sau pur și simplu dai dovadă de o sensibilitate mult mai mare în această situație sau în această perioadă. Experimentezi sentimente noi, emoții noi pe care nu le-ai mai simțit până acum, dar văd și liniște, văd multă pace pentru tine. Ai aici pe cineva care ți este alături necondiționat. Este o persoană pe care tu te poți baza. Însă văd faptul că această liniște vine pentru tine din siguranța pe care ți-o oferă o situație, un proiect sau chiar această persoană. Dacă te afli într-o relație cu cineva, omul ăsta nu vrea să plece de lângă tine, pur și simplu este aici, trup și suflet. În momentul de față te văd puțin agitat în plan personal. Fie ai multe lucruri de făcut, fie simți o oarecare gelozie față de această persoană. Pentru alții, bineînțeles că este vorba despre o perioadă în care cineva te agită aici, cineva te tulbură cumva. Fie, repet, este cineva din familia ta, fie discutăm despre o persoană care este apropiată de sufletul tău. Da? Din nou se repetă această energie de stabilitate, deci de stagnare. Unii dintre voi aveți legătură cu o persoană care se mișcă foarte greu, fie are o problemă de sănătate, fie este o persoană care face alegeri destul de greu. Pe de altă parte, mai văd pe cineva pe care tu te poți baza. Ai un prieten care ți este alături sau persoana iubită. Da? Să vedem în continuare pentru tine, îndrăgostiții. Uite, o legătură cu zodia Gemeni. Tu aici ai de făcut o alegere extraordinar de importantă. Este o alegere care ține fie de zona profesională, este o alegere care fie ține de această persoană. Vezi că dacă ești într-o relație, situația asta te consumă destul de mult din ce văd eu aici și ar trebui să fii puțin mai atent sau mai atentă în legătură cu această poveste. Cineva speră foarte mult în tine, avem aici o legătură cu zodia Vărsător, pentru unii, nu e valabil pentru toți. În exteriorul tău, în momentul de față, lucrurile par să se clarifice, da? Însă ți se cere să-ți ții foarte bine emoțiile, să încerci cât de mult se poate să le controlezi, să le faci să funcționeze altfel. Tot steaua aici, să știi că vorbește
despre ceva nou, fie un nou loc de muncă, fie ceva nou ce vrei tu să-ți cumperi. Da? Dacă ești într-o relație, persoana asta să știi că speră foarte mult la tine și se preocupă în momentul de față cum anume să-ți arate că este doar pentru tine sau vrea să te ajute într-o situație. În viitorul apropiat avem puterea, o legătură cu zodia Leu. Păi în următoarele 2-3 zile văd aici faptul că veți avea o întâlnire, veți avea niște discuții, posibile și lupte de orgolii sau discuții în contradictoriu, dar eu văd aici mult entuziasm, multă pasiune, multă chimie între voi. Da? Pentru tine, 8 de monede. Vei avea destul de mult de lucru în viitorul apropiat, dar văd aici că vei lua totul încet și sigur. Și de asemenea văd aici că un proiect îți poate merge foarte bine în următoarele zile, găsești soluții, încerci să repari relația sau pur și simplu ai mult de lucru. Uite, soarele aici vorbește din nou despre o legătură cu zodia Leu, dar aș merge foarte mult pe ideea de succes, de bucurie. Deci în viitorul apropiat eu văd în exteriorul tău o bucurie, un succes, se clarifică anumite lucruri. Poate este ceva legat de un copil pentru unii dintre voi, o vacanță, un loc însorit. Apoi, luna în inima ta. Da, aici e clar, deci sunt niște probleme personale la tine. Fie la nivel de percepție, fie la nivel de emoție sau fie chiar sunt niște lucruri acolo care se petrec. Pentru că, așa cum am spus, aici văd o energie foarte, foarte stagnantă, da, cu acest cavaler de monede, iar energia generală este asul de bâte. Hai să vedem în inima ta cu luna. Aici, uite, poți avea legătură cu niște zodii de apă, rac, scorpion, pești, dar este și o perioadă așa pentru tine în care urmează să nu vezi lucrurile foarte clar. Încearcă să nu iei decizii momentan pentru că nu ai toate informațiile necesare. Te poți simți mințit, trădat, abandonat sau nu mai știi încotro să mergi. Valetul de spade. Da? Ei, uite, și faptul că tu vei fi ceva mai tăcut, faptul că nu vei comunica mult, faptul că vei fi misterios, cineva din jurul tău va fi foarte curios să afle de ce te comporți așa. În egală măsură, văd faptul că vei capta atenția unei persoane din jurul tău în viitorul apropiat. Cineva va încerca să te ajute. Uite, 10 de bâte. Pot apărea multe lucruri de făcut în următoarele zile, dar văd aici și o persoană care va fi supusă unui stres foarte mare, unei presiuni, da, foarte mari. 10 de bâte înseamnă și un final, dar aș merge foarte mult pe ideea aceasta de o povară pe care cineva o poartă pe umeri, cineva care are foarte multe probleme. Clarificăm imediat, dar vreau să văd și pentru tine. Pentru tine e 3 de monede. Da, în unele cazuri văd aici că din nou apar niște discuții legate de gelozie, legate de implicarea prietenilor în această situație. Văd că vei studia ceva, vei analiza ceva. Este ca și cum te retragi dintr-o poveste pentru a-ți vedea de un proiect sau pentru a-ți vedea de munca ta, de situația ta. Hai să vedem puțin această persoană, da, 10 de bâte, pentru că eu simt că de aici pornește toată situația. Hai să vedem, 10 de bâte. Da, uite, persoana asta, uite, primește o veste care va fi destul de stresantă. Fie este vorba despre un apel telefonic pe care îl primește, fie este vorba despre faptul că va încerca să comunice cu tine, să reia legătura, dar uite, este legat aici, uite, de o persoană vicleană sau este legat într-o situație dificilă. Da. Și hai să vedem valetul de spade. Persoana asta are multe speranțe aici, dar să spun așa, va fi nevoie să fie puțin realist sau realistă, pentru că, uite, va încerca să se informeze pe toate căile posibile ca să afle ceva de tine.
Văd o alegere pe care o are de făcut, dar uite și o poveste în care se află și din care nu poate să iasă. Fie că discutăm despre o poveste de iubire cu tine și nu poate să renunțe la tine, așa cum ți-am spus, fie că este vorba despre o altă implicație, da? Așa, și nu prea știe cum să iasă din situație. Hai să vedem pentru tine, Luna, da? Despre ce este vorba. Vezi că tu vei intui toată această poveste, dar nu știu cât îți va spune persoana asta. Da? Deci tu vei intui, tu vei avea cunoaștere, o femeie te va sfătui aici. Da? Și ai o protecție oricum ar fi. Hai să vedem puterea. Wow, păi aici văd niște discuții foarte, foarte înțelepte pe care le veți avea. Sunt niște discuții, uite, legate de o femeie cu un copil sau un proiect și uite, sunt niște chestii pe care cineva le-a aflat sau pe care cineva le va afla printr-un mod ezoteric, printr-un mod misterios, da? Hai să vedem cum e pentru cealaltă persoană. Este ceva foarte greu de dus pentru celălalt, da? Uite, văd niște probleme foarte, foarte mari legate de suflet, legate de dragoste. Dar văd și faptul că va încerca pe cât posibil să te țină în această situație. Ai vrea o carte pentru tine? Da, uite, pentru tine urmează să faci un drum, urmează să primești niște vești. Sunt vești pozitive, dar vești care cumva îți vor confirma ceea ce tu crezi. Hai să vedem ce vești primești, da? Sunt vești legate de un timp, fie un termen limită, fie discutăm despre faptul că afli că a venit timpul să faci ceva sau fie că afli aici o veste în legătură cu dragostea ta, da? Îți dai seama că nu mai e mult și lucrurile cumva merg într-o direcție. Dar tot simt aici că este vorba despre un nou proiect, fie e ceva ascuns, fie sunt niște informații pe care cineva ți le-a oferit, fie printr-o citire de tarot, printr-un sfat, printr-o previziune, dar să știi că acestea se vor adeveri și vei rămâne și tu surprins. Hai să mai vedem o carte. Ce-i cu timpul ăsta aici? Ce-i cu povestea asta? Da, este vorba despre o legătură strânsă, dar atenție aici pentru că sunt lucruri care pot fi făcute din punct de vedere energetic, adică sunt niște lucruri ciudate aici la mijloc, așa că mare, mare atenție, aș spune eu. Da? Uite, din nou, deci se repetă această situație. Fie pentru unii este vorba despre faptul că vă apucați și puneți în practică un proiect în comun sau dacă ai un proiect, ei bine, acesta este cu reușită, dar cu inelul aici, cu cuibul și cu această carte, este clar vorba, uite, despre o surpriză pe care o vei avea în legătură cu o casă, în legătură cu o mutare împreună sau chiar în legătură cu această relație serioasă. Ok, hai să vedem puțin și un mesaj din partea îngerilor romantici. O nouă iubire, o nouă persoană apare în viața ta, da? Și factorii religioși. Ți se spune că viața ta amoroasă este influențată de factori religioși sau factori spirituali, da? Și uite, cineva trebuie să se elibereze aici, dintr-o situație și să-și ocupe mai mult timp pentru el sau pentru ea. Poate este vorba despre tine, că e cazul să-ți mai vezi puțin și de ale tale. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și, de asemenea, dacă vrei să mă ajuți în acest proiect, tot ce trebuie să faci este să distribui acest videoclip sau să recomanzi canalul unei persoane dragi ție. Eu îți mulțumesc încă o dată pentru atenție și te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.